Bine ați venit la etalarea pentru ascendent, lună, soare în balanță, Sun, Moon, Rising, Libra, pentru luna iulie 2024. Și haideți să vedem ce avem aici pentru voi. Ce avem pentru balanță? Asul de bâte, 2 de bâte, puterea, cartea leului, iar aici aveți 9 de săbii. Iar aici aveți cavalerul de săbii, 3 de cupe, 10 la acela de spade, deci ați trecut printr-o perioadă grea, acum vă reveniți, 3-ul acesta de cupe are de-a face cu o îmbunătățire financiară. Haideți să vedem mai întâi cărțile pe care ni le dorim ca sfat de la univers. Le vom întoarce după ce terminăm această etalare. Ce avem pentru balanță? Și haideți să vedem ce avem cu acest as de bâte. Noi începuturi, comunicare. Da. Și astfel acesta de bâte. Aveți și cavalerul de săbii. Asta îmi spune că fie obțineți succes prin sprijinul comunicării, poate media, marketing, ceva de genul acesta. Când am de-a face cu acest cavaler, este foarte rapid. 8 de monede, cineva care a investit în el, pentru unii dintre voi poate are de-a face și cu muzica. 5 de spade, judecata, reveniți. Aici este o revenire. Aici obțineți un succes prin sprijinul celor din jur. Aici vine faima. Pentru că aveți acest 6 de bâte, recunoașterea. Devii bine cunoscut în mediul tău de lucru, oricare ar fi el. 2 de bâte. Și, bineînțeles, 8-ul acesta de monede, posibil unii dintre voi să aibă de-a face cu marketing, cu conturi, ceva la care se lucrează, audit, un mediator, să zicem, pentru ceva la care voi cumpărați sau care voi sunteți cei care faceți un schimb monetar, genul acesta de afaceri. Și cu siguranță 6-le acesta de bâte vă vor crește clienții sau oportunitățile care vin în fața voastră. E ceva la care poate v-ați dori foarte mult în ultimul timp, ați avut multe încercări, pentru că aici aveți 10-le acesta de spade și acum, în sfârșit, prin ceilalți, voi acționați și deveniți, de fapt, cunoscuți de toată lumea. 2 de bâte, asul de spade, încă o dată aveți de-a face cu comunicarea, magicianul, persoana care schimbă viața celorlalți. Cred că în momentul în care ajungeți să realizați la cât de bine sunteți cunoscuți, la faima care vi se aduce, parcă nici vouă nu vă vine să credeți, pentru că acest as de spade nu este altceva decât comunicare. Știți felul în care comunică cineva la telefon? Nu neapărat media, nu neapărat să intre pe un blog sau, știu eu, pe o rețea socială. Nu.
este telefonul. În momentul în care tu vorbești cu cineva și din prieten în prieten se aude și se duce vestea mai repede decât tot internetul. Știți cum este Radio Șanț? Exact asta este. Degeaba investești bani în a face reclame când Radio Șanț te va duce mult mai departe. Vrei să anunți ceva? Dă informația și fii sigur că va ajunge acolo unde trebuie. Ce avem aici cu puterea? Îndrăgostiții, 7 de bâte, apărați-vă relația voastră amoroasă. Poate că partenera nu este de acord cu felul vostru de lucru, dar vedeți voi aici, aici îmi spune că dacă doriți într-adevăr să investiți niște bani, să investiți în afacerea partenerului sau a partenerei, pentru că veți avea succes. Vreau să văd acest 9 de spade, ce vrea să-mi spună. Nebunul, 2 de monede, care este cartea voastră de fapt, și 8 de cupe. Plecați din ceva la care voi, poate vă eliberați de o idee, de un stres anume. Dar, vedeți voi, cartea nebunului poate fi și prezența unui copil, poate fi însănătoșirea grabnică a unui copil, poate fi fericirea alături de cei dragi, poate fi sprijinul de a fi împreună cu cel drag și ieșirea din ceva dintr-o încercare a vieții. Cavalerul de săbii, cavalerul de cupe, luna, multă creativitate, intuiție, care va aduce un câștig de bani și susținerea familiei. Spânzuratul, uneori parcă sunteți confuzi, nu știți cum să acționați mai departe, dar 8-ul acela de bâte, o veste extraordinară vine și cu cât faceți mai multe călătorii, voi de fapt vă activați cariera. Deci dacă aveți posibilitatea, faceți călătorii scurte, nu e nevoie să faceți călătorii mari, dar cu 8-ul acesta de bâte posibil să vi se propună și o călătorie cu avionul. 9 de primăvară. Aici vă spune să vă protejați tot ce aveți salvat, pentru că sunt fructele muncii tale. Posibil să aveți niște încercări, dar dacă știi să calculezi, dacă știi să-ți faci un program anume, eu spun, din start, această carte spune să-ți asculți partenerul. Cei care aveți un partener. Puterea, deci încă o dată la rang de rege, aceeași carte. Aveți grația, aveți puterea să treceți peste toate încercările. Aici este bunătatea, iertarea, numai așa te ajută să treci peste. Și numai așa tu îmbrățișezi tu pe tine, tu însăți. Va trebui să urmezi aceste legi ale umanității pentru a încerca să eviți încercările respective. Vreau să văd ce poate să-ți aducă schimbarea majoră. Roata, luna. Atunci când te atașezi emoțional, intuitiv de ceva la care inima îți spune, încep să se rezolve problemele. 6 de toamnă, vedeți? E ceva la care se întoarce o karmă bună, ceva la care tu vrei să rectifici, dai dovadă,
atunci se întoarce la tine în același mod. Și luna are de-a face cu o putere intuitivă extraordinară și puteți vedea adevărul prin orice. Dar am senzația că trebuie să acceptați niște reguli. Voi sunteți foarte liberi și regulile respective vin din partea altcuiva. E un fel de a spune: continuă tot ceea ce faci până îți atingi scopul, chiar dacă întâmpinați dificultăți, dar respectă regulile respective. Ce avem aici în dragoste pentru voi? Copii sau poate un animal de casă. Fii atent la niște semne care ceilalți atentează la fericirea ta. Va trebui să repari poate ceva în familie, pentru că toată lumea îți vrea binele. Și suflet pereche. Ai de face cu suflet pereche. Fie este partenerul tău, fie vine cineva în viața ta care de fapt este sufletul pereche. Pentru unii dintre voi posibil să realizați că ceva care ține poate de prezența unui copil sau unui animal de casă ar fi un obstacol în fața unei relații frumoase, dar nu este așa. Cu totul altceva atentează în a vă submina dragostea și iubirea. Și fiți atenți, pentru că din momentul în care aveți luna și știți că aveți o intuiție extraordinar de bună, știți foarte bine despre ce va fi vorba. Cine poate fi acea persoană sau cineva care vă urăște, cu alte cuvinte. Dar nu e partenerul tău. Este cu totul altcineva care încearcă să submineze fericirea ta. Deci, evită să faci alte relații, evită să ai o discuție cu cineva care îți poate îngreuna viața și poate aduce certuri sau niște circumstanțe nefavorabile vouă, mai ales la locul de muncă. Cu acestea fiind, eu vă doresc o lună frumoasă, plină de bucurie, la mulți bani și multă sănătate și ne auzim!